Ce mă, Gizmo? Nici-un pufușen, ia uite. Pe pufușenia mea. O pufușenie. Ursule! Ok, pufușenie. Ia uite ce avem aici. Dar nu merge, n-aș cateze. Chita mașina. Ok, haide. Mergi. Hai pe canapea. Hai, sus! Hai! Hopa! Atunci, nu. Toma. Hai să dăm pe el. Ce-a făcut la mine? Și 5 eu ca să zăvrământ. Și mai dă-te că mă plimb cu masele. Niște rime. Te rog să te grăbești.